Bună ziua, dragi concetățeni! Noi cei de la ProMoldova astăzi participăm în Parlamentul Republicii Moldova și la lucrările ședinței Comisiei pentru Buget, Economie și Finanțe și, bineînțeles, vom participa și la ședințele Parlamentului Republicii Moldova din această săptămână, unde se vor discuta câteva propuneri importante, le considerăm noi, legate de legislație, anume care vin să combată efectele pandemiei. Guvernul a venit cu câteva propuneri legate de legea bugetului și un proiect de lege cu privire la măsurile numite generice, măsurile anticriză. Noi, cei de la ProMoldova, am formulat propuneri pe care le considerăm bune, cu efect pozitiv pentru cetățeni, dar și pentru mediul de afaceri. În primul rând, legat de bugetul Republicii Moldova. Noi nu credem că este normal ca într-un an de criză să fie păstrat acest buget, principalele elemente de cheltuieli care au fost aprobate în decembrie și pe care noi le considerăm că de fapt este un buget electoral care țintește alegerile prezidențiale. În acest buget și propunerile guvernului care au venit, deficitul bugetar se ridică la 16 miliarde de lei. Este cel mai mare deficit bugetar, a peste 7% din produsul intern brut. În același timp, se păstrează foarte multe cheltuieli. De exemplu, pentru construcția drumurilor, e fondul rutier, e programul de reparație a drumurilor care vine dintr-un credit din partea Federației Ruse, la care noi o să ne oprim puțin mai mult în detaliu pe parcursul timpului. Sunt peste 3 miliarde de lei care se duc în investiția de drumuri. În situația în care, 1, sunt banii suficienți pentru tot ceea ce înseamnă sănătate și lupta împotriva pandemiei, sunt bani insuficienți la ora actuală, nici pentru salariile medicilor, nici pentru echipamente, nici pentru accesorii. Mai mult ca atât, statul nu acordă suficientă atenție pentru mediul de afaceri și, în mod special, întreprinderilor mici și mijlocii și acelor întreprinderi care, la ora actuală, suferă din cauza pandemiei pentru faptul că ori și-au sistat activitatea, ori și-au limitat activitatea. Iată de ce. Noi, cei de la ProMoldova, venim cu propuneri de revizuire a bugetului prin a găsi surse suplimentare, în a tăia costurile pe care le considerăm că sunt multe electorale sau sunt politice, să zicem, în favoarea unor partide politice sau a președintelui Dodon legat de prezidențiale și propunem ca prin aceste, de exemplu, suspendarea achizițiilor. Am văzut că instituțiile statului achiziționează mașini, fac reparații, fac construcții, ceea ce nu este corect. Finanțarea partidilor, în continuare, rămâne un articol important de cheltuieli și se cheltuie peste 30 de milioane pentru finanțarea partidilor. Vorbim despre posibilitatea și noi cerem ca salariile demnitarilor publici să fie plafonate și multe alte cheltuieli să fie revizuite în așa fel încât noi propunem ca să facem economii de aproape 3 miliarde de lei pe care noi le-am găsit în buget și să fie constituit fondul anticriză. Din acel fond de anticriză să vină deja propunerile noastre pentru mediul de afaceri și pentru sistemul de sănătate la care o să se refere colegul meu, domnul Vlad Cibotar. Aceste amendamente noi le-am formulat ieri pentru Comisia Economie, Buget și Finanțe și pentru Parlamentul Republicii Moldova. Cu regret, ele nu au fost susținute sau cel puțin încă nu au fost finalizate toate discuțiile în Comisia pentru Economie, Buget și Finanțe, la care noi o să revenim în ședință și, bineînțeles, vom insista în plenul Parlamentului ca aceste amendamente pe care noi le considerăm bune și utile pentru mediul de afaceri și pentru cetățeni, dar și tot ceea ce înseamnă lupta cu pandemia, cu coronavirusul, să fie acceptate de Parlamentul Republicii Moldova. Și îl rog frumos pe colegul meu, Vlad Cibotar, să descrie acele măsuri pe care noi ne le propunem pentru economie. Bună ziua! Astăzi, guvernul a venit în Parlament cu propuneri care au fost examinate la Comisia Economie, Buget și Finanțe de a întreprinde anumite măsuri pentru a ajuta sau susține mediul de afaceri în perioada de criză pandemică. Sigur că oricare inițiativă este una binevenită.
Doar că fiecare inițiativă este binevenită atunci când ea poate și fi aplicată și de ea pot beneficia agenții economice. Noi am examinat propunerile guvernului și am venit cu contrapropuneri care ar trebui să facă aceste măsuri unele eficiente. Astfel, noi ne propunem ca din acel fond la care s-a referit domnul Candu anterior, fondul anticriză, să fie oferite ajutoare mediului de afaceri, în primul rând întreprinderilor care au fost nevoite în virtutea deciziilor Comisiei Situației Excepționale sau declarării stării de urgență, să-și stopeze total sau parțial activitățile economice și să li se ofere un ajutor financiar în mărime egală a 3 fonduri de salarizare calculată în baza fondului de salarizare pentru luna februarie a anului 2020. Numai că noi propunem ca aceste împrumuturi să fie nerambursabile în condițiile în care agenții economici nu vor reduce numărul de salariați. Spre exemplu, dacă mențin 100% din angajați din locurile de muncă, aceștia să beneficieze integral 100% de acest suport fără să îl restituie statului. Dacă reducerea angajaților este în proporție de aproximativ 25%, atunci să ramburseze, bineînțeles proporțional, până la 25% din acel împrumut. Și tot așa pe o anumită scară. În același timp, noi am propus ca statul să vină și cu o soluție pentru agenții economici care sunt nevoiți să închirieze spații. Și doar pentru relațiile civile de locațiune a spațiilor care sunt folosite în procesul de activitate economică, să fie instituite de drept starea de forță majoră sau recunoașterea împrejurărilor de pandemie, situației de stare excepțională, drept împrejurări justificative pentru ca acești agenți economici să fie exonerați de plata acestor locațiuni. Astfel, impactul la care s-a referit anterior unei reprezentanțe ai guvernării, că acesta ar fi unul masiv asupra guvernului, asupra bugetului de stat, va fi, de fapt, redus și va fi ajustat exact la proporția impactului pe care o au agenții economici. Considerăm noi că aceste măsuri pot fi ușor implementate. Nu este necesar de a implica în procesul de susținere financiară a agenților economici instituțiile bancare, pentru că oferirea împrumuturilor bancare sunt problematice atât timp cât fiecare instituție bancară va evalua fiecare aplicant sau agent economic reieșind din cifrele sale de afaceri și anumite criterii pe care cu siguranță nimeni în situații de pandemie nu le poate întruni. De aceea noi am propus ca instrumentele financiare să fie administrate de către guvern prin intermediul ODIM-ului și să fie oferite la direct după aplicarea de către agenții economici pentru acest suport și această asistență. Sigur că mai avem și alte propuneri pentru agenții economici, dar de bază sunt aceste două elemente la care am vrut noi să ne referim. Și sperăm că încă guvernul poate să revină la aceste proiecte de amendamente, să se expună și să fie susținuți de colegii noștri în ședința Parlamentului care urmează să aibă loc în următoarele zile. Mulțumesc! Deci, ca să facem o concluzie celor propuse de noi, cei de la Promoldova. 1. Revizuirea bugetului la capitolul cheltuieli și refacerea sau realocarea banilor în așa fel încât mai puțin să cheltuim pe interesul unor instituții sau a politicului și mai mult să cheltuim pe tot ceea ce înseamnă mediul de afaceri și sistemul de sănătate. 2. Formarea unui fond anticriză. Din aceste surse pe care noi le-am găsit în buget, aproape de 3 miliarde de lei. Considerăm că propunerea guvernului privind subvenționarea dobânzilor la creditele oferite de băncile comerciale nu este o soluție. Băncile comerciale nu vor oferi credite întreprinderilor care sunt astăzi în criză, deoarece la rândul său, băncile comerciale, la rândul lor, au niște
rigori foarte stricte de creditare. De aceea noi propunem ca statul să ofere aceste credite dacă se îndeplinesc unele condiții, cum spunea și domnul Cibotar, privind păstrarea locurilor de muncă, să devină nerambursabile, dar statul să ofere aceste credite întreprinderilor care au nevoie de bani prin Organizația de Dezvoltare a Întreprinderilor Mici și Mijlocii, ODIM, care este o instituție a statului sub Ministerul Economiei. 2. Noi am venit cu propunerea de a introduce rata redusă de TVA de 10% pentru Horeca. 3. Noi am venit cu propunerea instituirii forței majore pentru relațiile contractuale comerciale legate de chirii, adică contractele de locațiune. 4. Noi am venit cu schimbarea ideii și, în general, a percepției legate de achiziții. Noi vrem să suspendăm achizițiile întreprinderi a instituțiilor de stat, să nu mai vedem noi ceea ce fac astăzi instituțiile de stat prin cumpărarea de mașini, calculatoare sau reparații pe care le fac. Adică să ne concentrăm toți pe ceea ce este necesar strict legat de interesul mediului de afaceri și a sectorului medical pentru lupta împotriva pandemiei. Al doilea subiect la care vroiam să ne referim ține de acordul de creditare cu Federația Rusă. Acum se discută în ședința Comisiei pentru Economie, Buget și Finanțe. Vom pune mai multe întrebări, dar în general acest acord, așa cum este el, ca text care a fost semnat de Guvernul Republicii Moldova prin ambasadorul său la Moscova, domnul Neguță, acest text ridică foarte multe semne de întrebare. 1. Legat de acele împrumuturi garantate a agenților economici de Republica Moldova, care n-are treabă normal cu un astfel de acord. 2. Legat de tot ceea ce presupune dobândă și plata dobânzii la sumele care sunt alocate. 3. Legat de participarea companiilor din Federația Rusă în proiectele investiționale. De ce, dacă acest acord este prevăzut și acești bani sunt prevăzuți pentru suport bugetar, se regăsește în acest acord o clauză cu privire la participarea companiilor rusești în proiectele investiționale, lucru care nu are nicio legătură. Și 4, bineînțeles, lipsa unor reglementări clare privind, să zicem, interpretarea sau aplicarea acordului și, bineînțeles, instanțele de judecată care sunt menite sau care urmează să se pronunțe asupra unor neînțelegeri privind aplicarea acordului. Adică, cu alte cuvinte, care sunt acele instanțe de judecată și care este acea legislație care se va aplica atunci când vor apărea dispute. Foarte multe întrebări cu privire la acest acord. Așteptăm astăzi și mâine, inclusiv din partea Ministerului de Externe, Ministerul și în general din partea Guvernului Republicii Moldova sau a președinției, mai multe răspunsuri, în situația în care noi nu vom primi răspunsuri satisfăcătoare și răspunsuri la aceste întrebări în privința acordului, sigur că ne rezervăm dreptul să nu îl susținem și să nu votăm ratificarea acestuia. Vă mulțumim foarte mult pentru atenție. Vom mai reveni cu detalii suplimentare. Sperăm că această guvernare și plenul Parlamentului mâine, când va organiza ședința plenului, va susține amendamentele și propunerile grupului Pro-Moldova, care sunt menite să aducă beneficiu mediului de afaceri, societății și tot ceea ce înseamnă depășirea cu succes a acestei crize pandemice care este generată de coronavirus. Vă mulțumim frumos, succes și o zi bună în continuare!